Când citești Sfânta Scriptură, îmi spunea bătrânul, căci trebuie să o citești neîntrerupt, ca să te luminezi. Ori viețile sfinților sau orice altă carte bisericească și găsești vreun cuvânt, vreo propoziție care te-a impresionat, zăbovește asupra lor ceva timp, cercetează-le îndelung și vei vedea cât de mult te vei folosi. Să citești foarte mult, mi-a zis altădată, ca să-ți lumineze Dumnezeu mintea. Știi, și eu citeam mult și ca să nu mă deranjeze nimeni, urcam într-un copac cu o scară pe care o încropisem eu și pe care o trăgeam după mine, ca să nu mă vadă și să nu mă tulbure nimeni. Acolo mă ocupam ore întregi cu studiul. La întrebarea mea dacă nu cumva voi uita toate câte le citesc, părintele îmi răspunse următoarele. Să știi, copilul meu, că pe toate le înmagazinează memoria și când Hristos crede că e timpul potrivit, ni le descoperă. La o descoperire a unui eveniment care avusese loc acum 50 de ani, îmi spune, să știi că Dumnezeu pe toate le vede și le urmărește. Nici o placă a aparatului său de fotografiat nu se distruge. Când citești, îmi spune într-o zi bătrânul, încearcă să citești clar, ca să se audă limpede fiecare cuvânt. La fel să faci și la rugăciune și la cântare, fiindcă te vei obișnui în acest fel, cu corectitudinea, să fii smerit în toate, în gânduri, în cuvinte și în mișcări. Într-o altă zi, când mă aflam la mănăstire, mi-a zis, ia cartea asta și citește-mi din ea. Era una din cărțile mănăstirii despre ziua Crăciunului. Am luat-o și am început să citesc. Nici nu citisem bine 4-5 propoziții, că mi-a și zis, oprește. M-am oprit. Cum citești așa? Dar cum citești, bunicuțule? L-am întrebat. Trebuie să citești expresiv, să se audă clar toate cuvintele. Nu tăia sfârșitul cuvintelor și nu te grăbi. Ia începe din nou. Am făcut întocmai. Tot degeaba, îmi zise părintele. Ia ascultă-mă pe mine. Și început să-mi citească vreo câteva propoziții. Ei, ai văzut? Am văzut, i-am răspuns. Ia zi și tu. Am început iar să citesc, de data aceasta, ceva mai multe propoziții și ceva mai bine. Ei, acum ai reușit. Încearcă să citești mereu cum te-am învățat. La fel să faci și când citești în biserică. La final îmi zise, ca răsplată pentru osteneala ta, ia această carte, ți-o dăruiesc. Mulțumesc, bunicuțule, pentru tot. Și am plecat fericit. Citeam foarte mult, mi-a zis odată bătrânul, eram foarte studios, citeam pe ascuns. Îmi găseam timp oriunde puteam. Am învățat pe de rost Evanghelia după Matei și după Luca, iar pe cea după Ioan o știam pe de rost pe jumătate. La fel și psalmii, studiam Sfinții Părinți, citeam mult, împlineam o lucrare duhovnicească și să știi că nu cunoșteam literele, eram de-abia în clasa a doua primară. Când m-am dus prima dată la mănăstire, mi-au spus să citesc la vecernie psaltirea. Eu am început să silabisesc. Fericit bărbatul. Bine, mi-au spus ei. De ajuns să iei psaltirea și să înveți să o citești bine. Vei citi și sinaxarele sfinților, nimic altceva. Eu citeam, dar nu pricepeam nimic, dicționare nu aveam. De exemplu, nu știam că oikon înseamnă casă, dar am întâlnit același cuvânt și în alte locuri și astfel din context i-am atribuit sensul. Așa și cu alte cuvinte. Învățam pe de rost paragrafe întregi, ziua întreagă, alergam spre stângi și le reciteam acolo tare și expresiv. Mai târziu am luat și triodul și mineiul. Citeam cu înflăcărare. Când spunea părintele toate acestea, simțeam că o spune cu scopul ascuns de a mă îndemna și pe mine să fac la fel.
Cu atât mai mult cu cât eu, slavă Domnului, știam ceva carte, nu eram analfabet. Cu astfel de gânduri mă minunam mult de capacitatea părintelui de a-mi citi sufletul și de a-i risipi tot întunericul, când a adăugat, după puțin timp, cel mai mult îmi plăcea canonul Sfintei Treimi de la miezonoptica fiecărei duminici. Când fratele îl citea, eu îmi concentram întreaga mea atenție și dacă se întâmpla uneori să citească încet sau prea repede, iar eu nu înțelegeam sau nu auzeam, mă mâhneam mult, mă retrăgeam și mă cufundam în rugăciune. Mă corectam mult auzind toate acestea, căci de fiecare dată când se citea canonul din Triod, eu îmi spuneam, e prea greu și nu-l pricep. Și până se termina citirea canonului, nu eram deloc atent. În clipa aceea simțeam în ce haos de neștiință mă aflam sărmanul de mine și nu făceam nimic să-l risipesc, ci îl lăsam să domnească mai mult și să facă ce vrea. Atunci inima a început să mi se lumineze ca și cum părintele străvăzător i-ar fi deschis o fereastră. Simțeam lângă el o simplitate, o încredere nesfârșită. Credeam, fără nicio îndoială, că are de la Dumnezeu harul de a ne citi inimile și de a cunoaște toate patimile și slăbiciunile noastre ascunse. Prin anul 1971 citeam o carte a răposatului profesor Trempelas cu următorul conținut: Ce este spiritismul? Istoria spiritismului, fenomene spiritiste, explicație, indivizi de legătură sau mediumuri, spiritismul ca revelație, ce învață spiritismul, spiritismul și creștinismul. Pe măsură ce înaintam în lectură, simțeam că ceea ce citeam îmi provoacă fobii, tulburări, probleme în gândire și îndoială în credință. Părintele a văzut lucrul acesta fără să-i spun eu nimic și mi-a poruncit: lasă imediat cartea pe care o citești, că cel viclean te luptă rău de tot. Într-adevăr, am citit doar partea de final a cărții care se referea la tema relației dintre spiritism și creștinism. Partea de mijloc nu o parcursesem deloc. Atunci am înțeles că nu trebuie să ne îndeletnicim cu lucruri pe care nu le putem suporta, nefiind maturizați duhovnicește și nici cu studierea vreunei cărți care ne aduce tulburare ori se ocupă cu lucrările diavolului sau care, în general, are un conținut rău. Apropo, ce cărți citești? Nu am preferințe speciale, le citesc pe toate. Viețile Sfinților le-ai citit? Da, și îmi plac foarte mult. Să citești toate viețile Sfinților. Eu le-am citit pe multe din ele chiar de vreo 2-3 ori și dacă e cineva prin preajmă, le recitesc bucuros. De mic copil am citit viețile Sfinților și asta m-a ajutat foarte mult să-L cunosc pe Dumnezeu și să mă apropii de El. La fel să faci și tu. Te vei folosi mult sufletește, căci încet vei începe să imiți pe acei sfinți, să le spui și altora să facă la fel. Dar Noul Testament l-ai citit? Nu numai că l-am citit, dar l-am și studiat și încă foarte atent. Bine ai făcut să-l citești des, e un izvor inepuizabil. Cu cât citești mai mult, cu atât pătrunzi mai adânc în înțelepciunea lui Dumnezeu. Încearcă să citești în fiecare seară măcar o pagină. Și Părintele X mi-a sugerat la fel. Bine a făcut. Dar Faptele Apostolilor le-ai citit? Da, și îmi sunt foarte dragi. Numai că la Apocalipsa lui Ioan nu mă descurc deloc. De ce? Apocalipsa e în întregime înțelepciune. E totul. Da, dar peste tot numai peceți și trâmbițe, nu pricep o iotă, e foarte greu de pătruns cu mintea. Dacă citești de multe ori și cu credință în Dumnezeu, vei vedea că harul Lui îți va descoperi totul. Și atunci aceste înțelesuri ți se vor părea foarte ușor de pătruns. Vei înțelege totul singur și încă repede. Înțelepciunea lui Dumnezeu vine doar dacă o căutăm noi. Deci, citește. Citește cât poți din Sfânta Scriptură și din viețile Sfinților. Asta îți recomand.